La salonul jovial, în care se lucrează pe mai multe posturi, eu dețin postul de frizer, am programul la frizerie de la ora 9 până la ora 18, de luni până vineri, și în weekend de la ora 10 până la ora 17. Tunsul care costă 35 de lei, iar aranjat barbă 15 și spălat 15. Salonul se află situat în zona poliției locale, lângă compania de apă, la care aveți accesul pietonal prin bulevard, chiar pe lângă compania de curent, și cu autoturismul pe lângă școala Eminescu, prima stradă la stânga, după iar la stânga. Și salonul se află pe partea dreaptă, lângă poliția locală. Sau puteți să căutați pe Google Maps Poliția Locală Zalău, care o să vă aducă fix lângă salonul jovial. Vă așteptăm cu mare drag, cu sau fără programare.